pentru a amâna sfârșitul. Sigur că dintre toate aceste evenimente trăite ar trebui să separ bunele de rele, însă ca de fiecare dată îmi propun cu teamă acest lucru, fiindcă s-ar putea ca cele mai multe să fie croncănit de corbi ascunși în colivia pașilor pierduți. Îmi vin în minte prieteni buni cu care orele de taifas parcă nu se mai terminau vreodată, dar și prietenii care m-au vândut pentru 2 lei fericiți din mărșăvia lor. Tuturor le sunt recunoscător, fiindcă fără ei viața ar fi mai săracă. Nu pot să uit să mulțimea de persoane interesante pe care am cunoscut-o aici, oameni pentru care lumea din jur e adesea ca părul răsfirat de vânt, oameni care caută un sens al vieții fără să-l poată găsi. Cu toții alunecăm în apa heraclitică pentru transformarea în curgerea ei, astfel încât timpul ne va lăsa să mai privim frunzele îngălbenite înainte de vreme. Și uite așa, trecând cu gândul ca un rătăcit printr-o viață pe care însă nu reușesc să o înțeleg, dar la ce bun visez noapte de noapte, tatăl plecat de curând într-o lume poate ceva mai bună, unde și noi speram să fie ajuns. Visez la zborul frânt al gândurilor răpuse înainte de vreme. Suntem în preajma sărbătorii de Moș Nicolae, nu mai pot să-i fac nimic tatălui meu, care purta același nume, nu mai am puterea de a curăța pantofii pentru a-i pune la ușă, fiindcă l-aș fi putut primi. Pe acasă, prin România, lumea e la fel de săracă și neîncrezătoare ca și anii trecuți. Nu-i mai interesează nici măcar să voteze. Președintele ne vizitează prin Spania pentru a ne spune că nu-i place clasa politică, că nu simpatizează cu actualul guvern, cum nici eu nu mai simpatizez pe dânsul, dar un pic de respect se cuvine pentru instituțiile statului, așa că, fără să vreau, am dat mâna cu el de 3 ori, prea mult și pentru 2 vieți. Nu se dă mâna cu curvele, nu? Ambasada noastră de aici s-a renovat atât ca formă cât și conținut, adică la persoane noi, o clădire mai frumoasă, cel puțin prin interior, și a deschis mai mult porțile, însă doar pentru aceleași persoane. Doamna ambasador se lasă premiată de către oricine la fel și președintele și de ce nu s-a lăsat dacă tot trăim într-o lume pe dos. Și uite așa, ne apropiem de Crăciun, înjurând șeful care ar vrea să lucreze tot timpul până în ultima zi a anului, pentru că îți vrea binele, poate pentru că așa este, sau fiindcă așa nu mai ai prea mult timp la dispoziție pentru a cheltui banii adunați cu multă trudă. Unii pregătesc listele cu prietenii, cărora să le trimite felicitări, cu urările de rigoare și fac planuri pentru noul an, care aș vrea să fie mai bun, dar în ce sens nu-mi dau seama. Aceasta este prezentarea celor 2 cărți, succint, pentru că vă invit să lecturați când aveți posibilitatea, cu toate că este o oglindă. Toată lumea are aceste povești, nu? Nu există niciunul dintre noi care să nu fie suferit pe aici, să nu fi îndurat umilințe, să nu fi muncit ca un sclav, ca un câine, să nu-i fi fost dor de România, să nu se fi mustrat că nu și-a ținut mai în interior tradițiile și românitatea. Vedeți voi, de multe ori acest periplu prin lume are o plată ascunsă și nu cred că suntem conștienți nici măcar atunci când ni se spune că vom plăti. Noi am plătit cu o rupere, la fel cum și Cornel a plătit cu o rupere. În acest moment, drama vieții este că existăm, iar drama morții este că nu mai vedem niciodată acele persoane. Ele trăiesc în noi și vor exista în mintea și în sufletul nostru, dar ca imagine. Am putea spune că fiecare persoană este o carte, pentru că lecturăm în filmul minții sufletul și momentele plăcute. Vom trece la această carte, după care voi menționa câteva lucruri și lăsăm lectura, să lăsăm artiștii să dezghețe puțin atmosfera, puțin cam tristă,
după care vom lectura și vom vorbi despre Cornel. Vreau să trec și la partea de jurnalism cultural și la partea de pictură. Bine, o să mergem afară și o să vedem. Mai avem. Deci, este o carte, Vocile tăcerii, în care Cornel a vorbit și cu Roxana Denovan, pentru că au conceput împreună, am înțeles, această carte. 10 poete latino-americane. Cred că a vorbit și despre Gabriela Mistral, care este Premiul Nobel de Literatură. Da. Nu este inclusă în carte, da. Apropo de timp, nu știu în care dintre cărți, cred că, nu știu, un Paso Doble vorbește despre... Are un motto foarte frumos, Cornel. În românești? Da. Nu. Vorbește despre timp. Este vorba despre a 6-a carte din Seneca, dedicată fiului Lucilius. Îi spune, timpul este tot ce ne-a mai rămas. Nu avem nimic altceva. Dacă ne-am gândit la timp, eu am un regret deosebit și probabil că uși fără ferestre, băteau un vânt, așa, era un pic înnorat, dar îl vedeam, era cu barba albă, arăta destul de bine. Și spun, Cornel, tu ai nevoie de ceva, hai să vorbim. Și zice, nu am nevoie de nimic, mic am frig. Vreți să cântați? Da. Da? Cânti tu, Macedon? Haideți să rupem puțin atmosfera asta, că e foarte tensă și pentru mine să știți... De câte ori venea aici? Da, eu am rămas cu acele momente bune și să știți că l-am visat și la Suceava, parcă era lângă Universitatea unde am terminat la Ștefan cel Mare, era pe o scenă, dragilor, era pe o scenă și era cu niște copii. Și eu eram îngrijorat că trebuia să-mi pregătesc nu știu ce eseu, trebuia să... Întotdeauna am trac la așa ceva, dar mi-a mers bine până la urmă. Emoțiile sunt parte până la urmă din instinctul uman de supraviețuire. Dacă nu ai emoții, nu ești trăitor. Și atunci arăta bine, foarte elegant, cu pălăria aceea neagră a lui, avea un pulover alb cu o geacă frumoasă, era impecabil, impecabil. Și vorbea și era în mijlocul copiilor. Eu cred că undeva... în lumea energiei universale, nu? El are un loc bun, pentru că n-a fost o persoană rea. A făcut greșeli ca fiecare dintre noi. Nu ne referim la greșeli, pentru că greșelile definesc un om. Ce rost ar avea frumusețea unui om fără imperfecțiunile lui, nu? Și atunci, cred că la asta ne referim. Cei care vor să spună ceva, nu știu, să adauge câte un comentariu la cum a fost el, cum l-a perceput ca prieten, ca, nu știu. Aici știm când a fost, de fiecare dată noi râdeam, făcea poante, dădea sfaturi artistilor și nouă și era tot timpul apropiat. Dacă mai țineți minte, acum 2 ani, cred, a venit fără barbă și tuns... Da. A, mai încoace? Și am spus, mai Cornel, ce-i cu fața de tractorist, de șofer de autobuz? Da? El dădea un mesaj atunci către noi. A avut un mesaj pentru noi atunci. Da, probabil, probabil. Da. În seara aceea m-a luat pe mine de la Micasa, de la restaurantul din Corp, unde ne mai întâlneam noi. M-a luat și m-a dus aici. Și eu l-așteptam pe Cornel Vinovan să vină cu mașina să mă ia de acolo. Vorbisem la telefon. Și m-am dus la mașină, m-am uitat, zic, nu e Cornel. Pentru că era tuns și doar îl văzusem cu 2 zile înainte. Cu 2 zile înainte.
vorbisem și băusem 2 cupe cu el. Da, el poza în mai multe ipostaze de astea de fizice, când își lăsa barba mare și păr și stătea foarte bine. Cred că aici îl vedeți. Stați așa în pasul doble, unde are fotografia pe... Da, uitați, nu se vede prea bine, dar avea pletă și barbă și... Și pentru mine a fost... Da. Adică nu l-am recunoscut. M-am întors la care el mă sună din mașină și zice, Marin, ce faci? Cum ce fac? Zic, te aștept. Păi ce ai venit până la mașină și n-ai purcat. Da. Zic, nu se poate. Când m-am dus din nou la mașină și l-am văzut, Cornel, zic, tu ești? Și aoleu, am uitat că m-am bărbiat. Deci până și el uitase, că nu-și dădea seama. Da, uita... Nu și-a dat seama de ce nu l-am recunoscut. Da, bineînțeles. Bineînțeles că în seara aia am venit cu el aici și vreau să vă spun că, deci eu l-am cunoscut de acum 15, poate 18 ani aici în Spania, pe la Prodrom, pe la activități culturale. Însă ne-am împrietenit cu adevărat aici, la Lucian Blaga. De ce? El cum stătea foarte aproape de mine în Res Catolicos acolo, mai veneam împreună. Și după aceea, când s-a mutat în Sudan Real, mă suna dinainte și spunea, vezi că joi eu vin. Și joi sau bine ne întâlneam și când ne-am împrietenit noi așa mai bine, într-o zi, zice, Marin, trebuie să vorbesc neapărat cu tine. A întâmplat ceva. Bine. Ne întâlnim, da, zic, uite, ne întâlnim și atunci l-am invitat la mine acasă, am mers la mine acasă, dar întâi am trecut pe la Micasa, adică pe la cărciumiera din Cloț. Și când ne-am întâlnit, zice, incredibil de aproape de moarte trăim. Și a dat mâna cu mine. Versul face parte dintr-unul din poemele mele pe care zic, și eu i-am spus și eu, i-am răspuns și eu, salut murim atunci. Salut murim era versul lui Nikita Stănescu pe care... Atât vă spun, atât vă zic. Salut! Salut murim. Și atunci m-a luat în brațe și am băut un pahar cu el la cârciumă și după aceea am urcat acasă. Soția ne-a așteptat. Ne-a pus ceva să servim acolo în față. Bineînțeles că mai aveam ceva de băut și acasă. Așa și el a venit atunci cu cartea mea. Să-i schimb ceva pe ea pentru că o avea de foarte mult timp și nu știe de cum i-a picat în mână și nu avea semnată de mine. Și atunci, într-adevăr, am rezonat mult și ne-am împrietenit într-adevăr. După aceea, nu era dacă să vină în Alcala din Ciudad Real și să nu mă sune și să nu stăm cel puțin 2-3 ore de vorbă. Da. Vreau să vă amintesc frumoasă istorioara, e bine că ai adus-o aici cu noi. El a fost și director, a fost redactor șef la revistă să pun, director, redactor șef, în aceeași revistă, pe ori, director, redactor șef, ce ești? Bine, nu cu țintă la Cornel și la Gelu Vlașic, în fine. Dar Cornel a mânit și a gestionat această revistă, o revistă foarte bună de cultură, Criton. Am un număr aici, mai aveți și afară, da? Pe masă. Este prima revistă Cuvânt Românesc de care sunt foarte mândru. O revistă care a apărut puțin mai repede, anul acesta, numărul 13, dar iată că a apărut cu noroc. De ce? Pentru că a ajuns și în anumite zone, să spunem, mai puțin accesibile din România, după atâția ani. Casian Maria Spiridon, de exemplu, directorul la Convorbiri Literare, a vorbit foarte frumos despre noi, despre revistă. Paul Eugen Banciu, Irina Petraș, directoarea de la Cenaclul Steaua, de la Cercul Literar, nu? I-am mulțumit întotdeauna și am simțit că ne leagă o prietenie deosebită. Au fost și momente mai tense, când am fost invidios, că l-a chemat pe nu știu care, că sunt momente inerente, sunt momente care nu pot nu există prietenie fără perfecțiune, fără imperfecțiuni, mă scuzați.